Și plătește școlile, mă. Și cu banii de pe care domnul tată la oraș, mă. Vinde tată oile, măi. Și plătește școlile, măi. Și cu banii de făcaș domnul tată la oraș, mă. Haide! Și-o de tata că mi-au oi, măi. 40 de bucălăi, măi. Și cu banii de pe casă, domnul tată la oraș, măi. Și-o de tata că mi-au oi,